Măgura Târgu Ocna este o arie naturală care adăpostește specii și habitate protejate, dar și un loc al vindecării, extrem de vizitat de cei care caută lac pentru tratarea afecțiunilor respiratorii, precum bronșitele, dar și a nevrozelor, sinuzitelor sau a diferitelor tipuri de alergii. La fel de căutat este și de către cei care doresc să-și alunge durerile reumatismale. Salina și izvoarele tămăduitoare de aici transformă Măgura Târgu Ocna într-o adevărată stațiune balneoclimaterică, menită să aibă grijă de sănătatea omului. Descoperă misterele, dar protejează-le. Sistem integrat de management și conștientizare în România a rețelei Natura 2000. Sincron, proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională. Conținutul acestui material nu reprezintă în mod obligatoriu poziția oficială a Uniunii Europene sau a Guvernului României. Investim în mediu. Credem în viitor.